Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem așadar pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi de neașteptate și ce o să te mire. Te poți gândi la o situație anume sau pur și simplu poți lăsa tarotul să-ți transmită mesaje. Bun. Pentru tine, văd un moment aici în care nu vezi lucrurile foarte clar, da? Îți faci tot felul de gânduri, tot felul de iluzii. Avem așa un 10 de spade, un rege de monede, o regină de bâte, un personaj foarte nervos, văd aici, da? Uite, parcă e cineva care, nu știu, s-a aventurat, da, se aruncă așa cu capul înainte, doar că persoana aceasta, din ce văd eu aici, uite, trece printr-un moment de suferință. Pentru alții din contra, da, este un moment în care, nu știu, ați închis o ușă, v-ați separat de cineva, poate ați avut o ceartă, poate e vorba de sfârșitul unei perioade mai complicate, dar 10 de spade clar mi-arată o suferință a cuiva, da? Cineva care spune ceva, închide ușa, pleacă, e cineva care spune nu mai am timp sau nu pot să mai stau nici o secundă, da, în locul ăsta de muncă, în situația aceasta. Hai să vedem în continuare despre ce e vorba, da, cu această situație. Ce e cu această situație? 10 de spade. 2 de monede, deci are legătură cu o persoană nehotărâtă sau o persoană care lucrează în două locuri, jonglează cu două persoane, două situații diferite. E cineva care are ca o obsesie aici. Pentru tine spuneam că avem 7 de cupe. Ești într-o perioadă în care îți faci tot felul de gânduri, tot felul de scenarii, poate sunt și iluzii, dar sunt și lucruri adevărate acolo. De asemenea, tot pentru tine, discutăm despre un moment în care ai pe cineva, poate în jurul tău, care are mai multe opțiuni sau nu știe ce să facă, nu știe încotro să se ducă. Hai să vedem. 7 de cupe. Ei, avem regina de bâte, o legătură aici cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Pentru unii, da, este vorba despre o rivală sau poate să însemne și un moment aici în care, nu știu, ai mai multe activități care te pasionează sau ai o persoană în jurul tău în privința căreia ți-ai făcut tot felul de gânduri, ți-ai făcut tot felul de scenarii. Văd și o persoană puțin stresată aici, Dar totuși văd că, să știi că ceva tu miroși aici, ceva tu simți, adică poate unele idei pe care le ai, poate unele gânduri, unele bănuieli nu sunt adevărate, da? Dar unele sunt adevărate. Mai vreau o carte. 6 de monede. Poate pentru unii este și un moment în care jonglați poate cu mai multe surse de venit. Da? Pentru unii văd aici pe cineva care are niște așteptări legate de sfera financiară, cineva care are niște așteptări poate legate de un cadou sau legate de ideea de ajutor, da? Poate aștepți un ajutor de la cineva sau un personaj aici din jurul tău poate avea mai multe așteptări de la tine. Asul de cupe, deci e o emoție, e ceva ce simți tu aici. Și pentru unii v-am zis, unele lucruri sunt adevărate. Pentru casa ta avem Marele Preot, o legătură cu zodia Taur. Este o perioadă în care tu ești foarte respectat în familie și în casă. De asemenea, te concentrezi foarte mult pe valorile tale personale. Mai văd și un contract, o colaborare, o înțelegere pe care o poți face cu cineva din familie și mai văd de asemenea că ai un părinte sau o rudă, e o persoană pe care o respecti foarte mult și care are un rol foarte important în viața ta în acest moment. Hai să vedem pentru casa ta. 6 de cupe, o legătură, uite, cu un copil, o persoană mai tânără, un suflet pereche pentru unii. E o luptă, da, care se duce de mult timp. 3 de monede, uite, parcă se construiește ceva, se repară ceva. Pentru unii poate să însemne și faptul că reveniți, da, asupra unor lucruri.
înveți ceva de acasă, predai ceva cuiva. Pentru alții poate să însemne și o perioadă în care vă concentrați foarte mult pe studiile cuiva, da? Pe examenele cuiva din familie. Uite, avem 10 de cupe. Și totuși, în plan personal, eu văd o bucurie foarte mare pentru tine. Este un moment în care parcă te străduiești aici să-ți construiești casa ta, să te muți, să pleci. În curând, 6 de monede, în curând un cadou pe care îl primești. Niște bani pe care îi primești sau bani pe care trebuie să-i dai. Niște cumpărături, mai văd aici. Dar și un moment în care dai la pace cu cineva. Văd foarte clar acest lucru. Hai să vedem în curând. Valetul de monede. Da? Deci, uite, poate e ceva legat de o persoană mai tânără, este o persoană care e foarte atentă la detalii. Pentru unii putem să discutăm și despre un proiect nou sau bani care vă vin dintr-o situație nouă. Asul de monede, uite, un nou început aici, o persoană nouă, o nouă sursă de venit. Pentru unii poate să însemne și un pachet, un colet pe care îl primiți. Dar, în alte cazuri, văd eu niște... Uite, avem turnul 4 de spade, mare preoteasă 6 de spade. Deci, poate e cineva care e foarte mult pus pe gânduri aici și deodată explodează și îți povestește ceva despre un drum, despre o călătorie, despre o mașină, despre o mutare. Pot fi și niște lucruri ascunse pe care cineva a evitat să le spună, dar acum le poate arăta. Regele de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsători. Unii în viitorul apropiat parcă aveți de dat niște bani cuiva, parcă e ceva legat de o plată, o instituție, o firmă. Pentru alții mai văd aici o conexiune cu o persoană cu uniformă. Este o persoană care are niște planuri, niște strategii aici foarte bine puse la punct. Și parcă persoana asta vrea să deblocați ceva anume. În viitor, asul de cupe, deci o cupă a iubirii, o veste bună care vine, o persoană nouă pe care o poți cunoaște. În viitor mai văd aici și niște sentimente noi pe care le poți avea. Dar pentru unii eu așa simt să transmit că e vorba de cineva nou. Hai să vedem în viitor. Cavalerul de bâte în viitor. O persoană dornică de aventură, este o persoană care se îndrăgostește rapid. Pentru unii poate să însemne și o scânteie care apare, dar și o persoană foarte curajoasă care vine aici către tine cu o cupă a păcii. Hai să vedem în viitor. Ce mi-apare? Regina de monede, o legătură cu o zodie de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. Pot fi niște bani pe care îi primești sau, uite, pentru bărbați puteți să cunoașteți o persoană nouă. Este o persoană darnică, iubăreață, este o persoană grijulie, cineva în care vă puteți încrede. Dar văd și ca un fel de întâlnire aici. Și văd o diferență. Deci femeia, energia feminină o văd mai matură, mai așezată și energia masculină o văd mai tânără, da? Sau poate cu un aspect fizic mai tânăr sau cu o dorință foarte mare de a se aventura. Acum, dacă ești femeie, uite aici ceva ți se poate părea interesant, te poți îndrăgosti, poate. 3 de bâte, da? E vorba de un drum scurt, o deblocare. O persoană, uite, care vine foarte curajoasă către tine. Și e ceva legat de un compromis, e ceva legat de un conflict, de niște secrete, de o trădare a cuiva. Dar pentru alții poate să însemne și o atitudine pe care o abordați aici, cu entuziasm, cu dorință de a vă distra, de a vă relaxa, de a cunoaște pe cineva nou. Tocmai, da, în urma acestei dureri pe care o văd aici. Ce nu știi tu? 3 de monede.
Deci tu nu știi ceva aici legat de un grup format din 3 persoane sau o persoană care predă, cineva care le arată celorlalți. Este vorba și despre cineva care lucrează practic ceva. Poate să fie vorba și despre cineva care te studiază îndeaproape. Poate nu știi ceva legat și de muncă sau de niște colegi de la locul de muncă. Mai departe, ce nu știi tu? Zece de spade, eremitul. Ok, o legătură cu zodia Fecioară. O persoană aici singură, o persoană care suferă, o persoană care are niște probleme, fie legate de muncă, fie legate de sănătate, fie legate și de sfera financiară sau legate de un examen de ceva. E un personaj care se simte pus la pământ și foarte stresat. Lumea și 7 de bâte și poate să însemne și o persoană care suferă, care are probleme și care este hotărât să lupte tocmai pentru a intra în lumea ta, da? Tocmai pentru a se apropia de tine. Și ce mai simt eu aici e faptul că e o persoană care e ca și cum nu vrea să te piardă, da? Luptă pentru tine, luptă pentru ceva anume. Văd totuși un personaj curajos aici. Un personaj curajos. Ce nu știi tu? Cavalerul de spade, da? O persoană impulsivă. Poate e cineva care e foarte agitat sau îi pare rău după o ceartă, ceva ce s-a întâmplat. Patru de bâte. Poate cineva care se gândește să îți vină în vizită sau să te invite undeva, pentru că văd totuși și o situație puțin încurcată. Hai să vedem despre ce e vorba. Dorință, deci cineva care te dorește sau poate să însemne și o persoană care, știu eu, e confuză, da? Poate se gândește și în altă parte. Un inamic avem aici. Un inamic și casa, deci cineva care îți pândește casa. Și uite, avem niște minciuni aici legate de un copil, de un proiect nou, legat de ceva vechi. Și avem, uite, o femeie. O bucurie neașteptată. Eu cred că cineva în jurul tău are niște probleme, da? Fie în relația de cuplu, fie este cineva care parcă vrea să se apropie de tine, dar nu știe ce să facă. Cineva care are o speranță foarte mare aici. Pentru unii, uite, văd o energie masculină, da? Care are o problemă. Fie de sănătate, fie de altă natură. Pe neașteptate, 9 de cupe. Pe neașteptate, un moment de relaxare, un moment de bucurie, te simți împlinit, liniștit. Poate să fie vorba și despre un moment în care ai foarte multe emoții. Dar să vedem despre ce e vorba pe neașteptate. Asul de bâte, 4 de monede. Pe neașteptate, uite, o persoană foarte hotărâtă, cineva care nu vrea să-ți dea drumul sau cineva care vrea să se apropie de tine. Poate să însemne și o veste bună care apare, dar pentru unii simt eu aici că e vorba de o scânteie nouă, o persoană nouă. Ceva diferit se petrece aici. Mai vreau o carte, pe neașteptate.
Îndrăgostiții, 2 de cupe. Hopa, pe neașteptate, dragostea plutește în aer. O legătură cu zodia Gemeni, dar văd aici și o atracție foarte puternică, emoții foarte puternice. Dar e și o oarecare stare de gelozie pe care o văd eu aici. Pe neașteptate avem superare, văduvul și dreptatea. Persoană supărată în legătură cu o nedreptate, poate pe care a făcut-o. Pe neașteptate. O întâlnire, uite, în cadrul căreia cineva îți dezvăluie ceva. Pentru unii poate să însemne aici și o propunere de relație serioasă sau o propunere legată de o căsătorie, de ceva. Însă totuși eu văd și o problemă foarte mare. Uite, e un sfârșit în dragoste, sfârșitul unor minciuni. Ce o să te mire 3 de cupe? O petrecere la care mergi, da? O întâlnire cu niște prietene, cu niște persoane foarte dragi ție. Ce o să te mire aici are legătură și cu un grup, văd, format din 3 persoane, da? Și pot fi prietene, pot fi persoane din familie. Ce o să te mire aici? Spânzuratul și steaua. O legătură cu zodia Pești, zodia Vărsător. Un adevăr pe care îl afli. Sau o altă metodă de a te distra, o altă metodă de a te simți bine. Dar totuși avem și nebunul și 4 de cupe. Avem 9 de spade, nebunul. Eu cred că e vorba de un adevăr care se află. Sau poate să fie și o persoană nouă care apare pe neașteptate și care îți dă foarte mult stres aici sau te face să gândești foarte intens. Hai să vedem ce o să te mire. În cadrul unei discuții în contradictoriu, dar o ceartă văd aici, și avem falsitate. Deci afli despre falsitatea cuiva, despre o minciună a cuiva. Pentru că aici, uite, pentru unii e vorba de o problemă veche în dragoste, da? Sau o problemă legată de încredere. Pentru că, așa cum am spus aici, e ca și cum tu intuiești ceva și lucrurile, da, așa sunt. Doar că unele lucruri e posibil, da, să nu fie adevărat. O pierdere, da? Un risc și un cadou. Deci cineva care pierde. Poate cineva care a riscat. Ce o să te mire aici? Uite, mi-a ieșit arcana asta, care reprezintă un sfârșit. Și uite, e ceva legat de încredere, e ceva legat de o persoană pe care poate tu o respecti foarte mult sau o persoană în care ai încredere. Ok, hai să vedem ce spune și acest oracol în legătură cu necunoscutele astea. Uite, deci tu ești într-o creștere spirituală și ești într-o perioadă în care se pot întâmpla miracole în viața ta. De asta e foarte bine să-ți asculți acea voce interioară. Deci avem iertare, grijă, libertate. Cineva care își cere iertare, da? Sau cineva care vrea să se elibereze. Dacă te concentrezi, uite, tu ai un înger păzitor aici. Ai ceva special care te protejează, simt eu să-ți transmit. Și îmi apare din nou o întâlnire cu o persoană cu care tu te înțelegi bine. Și avem scrisoarea, fie o discuție importantă, fie are legătură cu o discuție legată și de acte. Și avem noutăți plăcute.
Și în cadrul unei întâlniri, tu aici afli despre niște vești importante. Și e cineva care totuși te dorește, da? Cineva care se simte atras de tine, posibil. O bucurie mică și noroc mare. E un noroc aici pe care l-ai, dar e ca și cum parcă nu poți să te bucuri de el. Simt eu să-ți transmit. Și parcă nu te poți bucura de el. La o zi plăcută, o zi mare, o zi importantă, avem un prieten sincer înlăcrimat. Sau sinceritatea cuiva poate aduce lacrimi. Ia să vedem. Mai vreau o carte de aici. Ei, da, e clar, Deci, avem așa, o relație se termină, nu mai există o șansă a crește și a-ți transforma viața. Și toată povestea asta are legătură cu un șarpe, da? Avem competiție, inamic, o persoană malițioasă, o persoană inteligentă, cineva care se uită peste umăr, cineva care întoarce capul, da? Altă femeie. Da? Deci sunt niște bănuieli aici care cu siguranță aici se vor concretiza. Din nou, mi se repetă mesajul. Uite, avem ciocanul și avem așa, a sparge, separare, a opri un pattern, un tratament silențios, abandon. Și apoi avem adicție, da? O persoană obsedată, o persoană posesivă, care necesită control mereu. Și apoi avem așa, inel de logodnă, angajament, parteneriat, cineva care te completează, avem uniune. Deci, pentru unii simt aici că are legătură cu sfârșitul unei relații, da? Fie de care aflați, fie vorba de relația voastră. Ideea este că aici eu mai văd pe cineva care apare în viața ta și care, uite, îți poate da puterea să ieși din această situație. Dragilor, acestea au fost previziunile. Cei care ați rămas alături până la final, vreau să mai iau un mesaj din oracolul ăsta. Deci e un ciclu care se închide, asta e clar. Da? Deci e un ciclu care se închide. Avem romantism, iubire și apoi avem transformare. Deci e clar, pentru cei mai mulți dintre voi e vorba de o transformare, o schimbare foarte mare în iubire. Dragilor, atât, acestea au fost previziunile, da? Să vedem ce avem și la bază. Avem inamic, deci din nou, da? Poate un inamic dispare din viața ta sau poate să însemne și faptul că afli despre un asemenea personaj, pentru că avem o cheie, un secret, ceva legat de un bărbat. Acestea au fost previziunile, vă îmbrățișez, vă iubesc și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.